Vă salut, dragii bunicului! Hai să depănăm firul povestirilor despre Guguță, băiețașul lui Spiridon Vanghele. Și dacă Guguță are o bancă, zic, hai și bunicul să stea în banca lui. Și dacă Guguță merge la școala lui, atunci bunicul Dumitru a mers la școala din Prjolteni. Ei, dar asta e altă poveste. Să depănăm firul isprăvilor lui Guguță. Tomușaru. Pe ulița lui Guguță s-a născut o fată. De bucurie, mama ei nu mai stinge lumina. Toată noaptea se uită la fată. O cheamă Lili. Lasc-și tatăl ei, nenea Mihai, de când s-a născut Lili, parcă e altul. Îi strânge pe toți băieții de pe drum și îi plimbă cu automobilul, iar lui Guguță i-a dat voie chiar să-l conducă un pic. Guguță n-a rămas dator și-a făcut treabă pe la Lili să vadă mai bine cum arată o fată nou-născută. Lili ședea în leagăn și se uita cu ochii. Mama i-a spus că fata ei știe să râdă prin somn. O bunică de-a fetiței împletea colaci, altă bunică scotea din cuptor prăjituri în formă de crai nou, câte se pregăteau de petrecere. Nenea Mihai era dus în sat să caute muzicanți. Guguță n-a stat să-i încurce, a sărit gardul și s-a pomenit acasă. Caută apoi caietul unde desena toate fetele de pe uliță. Acum trebuie să o picteze în caiet și pe Lili. Și cum stătea băiatul în cerdac cu creionul în mână și chipzuia deasupra foii să o facă pe Lili, cu fața spre casa lui, în clipa aceea se deschide portița și răsare lângă cerdac nenea Mihai. Măi, Guguță, tu știi să bați, tu o ba. He? O bat, nenea Mihai, o bat. Amă, fetiță Guguță. Și vreau să cânte de seară muzica la casa mea. Cu trei ori de dimineață satul și nu găsesc muzicanți. Sunt prinși pe la anunț. Am tocmit un băiat cu acordeonul, dar toba este ce este. Ei, dacă n-are cine, vin să o bat eu, nien Mihai. Numai că n-am tobă. Să fie într-un ceas bun, Guguță. Tobă găsesc eu. Și nenea Mihai s-a dus drept la vădva lui Ștefăneț și a cerut toba răposatului pe o sară. Femeia se învoiește de grabă, o coboară din pod și tatăl fetei o și umflă în spate, aducându-o acasă. Pe la sfințitul soarelui, Guguță era la nenea Mihai, unde l-aștepta băiatul cu acordeonul. Le-a plăcut toba la amândoi. Hai să o bați și tu, i-a spus Guguță, dar mai la urmă. Nu multă zăbavă a pornit muzica. Acordeonul se auzea numai până la poartă, dar toba bubuia de a asculta tot satul în picioare. De mult n-a cântat toba aceasta, de când a murit stăpânul ei. Și cât a stat toba în pot, iată, n-a fugit niciun cântec din trânsa. Nu cumva toba asta ia lui Toader Ștefăneț? Ieșau sătenii din casă. Oare cine o bate? Grozav tobușar, mă, da! Oamenii din trei iezi curgeau gârlă spre casa unde s-a născut Lili, iar nenea Mihai tot alerga să-i întâmpine la poartă. Guguță și băiatul cu acordeonul le cântau marșul și oamenii ziceau, scoțându-și pălăriile, trăiască muzica! Trăiască muzica! A venit și vădva lui Ștefăneț să asculte toba.
cum intrau musafirii în curte, nu mai puteau să stea cu picioarele lipite de pământ. Se prindeau un joc și săutau și se învârteau și tropăiau doi câte doi până ajungeau leoarcă de apă și îl rugau pe Guguță să îngăduie un pic. Guguțe, dacă vedea așa, le intra în voie. Apoi, când se apuca iar de bătut toba, se legănau pomii din prejurim, iar păsările își trezeau puii de prin cuiburi să-l asculte pe Guguțe. Sătenii o luau cu jocul de la capăt și s-a încins acolo veselie, că a răsărit luna și s-au aprins toate stelele pe cer. În seara aceea erau două nunți în satul Treiezi. Mai băteau tobele doi toboșari bătrâni, dar toba lui Guguță răsuna mai tare. O ureche să fie avut, că tot o auzeai. Când a luat seama nenea Mihai, musafirii nu mai încăpeau în curte. O parte jucau un drum. Și iată, vin cei doi miri la nenea Mihai să împrumute oameni pentru nunțile lor. Guguță însă pornește un cântec nou și mirii n-au încotro, intră în joc și ei. Dar miresele așteaptă cât așteaptă și dacă văd că nu-s mirii, leapă de nunțele lor și-o apucă spre casa fetiței. Cum deschid însă portița, intră și ele în horă. În urma mireselor, iată și muzicanții de la cele două nunți, în frunte cu doi toboșari bătrâni. Când a văzut Guguță că au venit atâția muzicanți cânte la casa fetiței care știe să râde în somn, i-a dat voie băiatului cu acordeonul să bată toba și el și s-a dus la culcare, că era târziu. Oamenii i-au umplut căciula cu bomboane, iar văduva lui Ștefăneț i-a spus că din noaptea aceea toba o să rămână a lui Guguță. Spărgătorul de nuci. Fără Guguță nu se culegeau nucile în satul Treiez. Guguță scățăra unde nu ajungea cea mai lungă prăjină. Cine avea câte un pom mai înalt, tot la tatăl lui Guguț venea. Fă bine cu mătrii să-mi dai băiatul, că altfel mi le fură ciorile. Am și eu obraz. Îți dau nucile în parte. Și curgeau gârlă nucile la casa omului. Ba, de la o vreme, tata lua numai nuci de cele lunguiețe. Trosneau și scârțâiau ușile seara și dimineața, iarna și vara, de atâta nucărie. Tata căra în spate la tâmplar, când o ușă, când alta. Își vindea omul, punea din pod ca să le dreagă. Nu le aducea bine acasă și se băgau alte nuci în crăpătura ușilor. Când vedea tata în pragul toamnii că nucile prind a lepăda coaja și oamenii o să îi bată iar în poartă, își lua fiul cu binișorul. Măi, Guguțe, poate că te doare vreun pișor. Mi-a trecut, tatu, mi-a trecut. Și se cațără încă mai sus și iar zuruiau nucile în curtea omului. Bucuros că o să aibă și anul ăsta de lucru, l-a luat și tâmplarul pe Guguță, l-a bătut nuci. Tatăl lui Guguță umbla cu ochii în sus și nasul în jos. Și-au pornit a trosni iar ușile și tâmplarul își freca palmele. Într-o zi, un meșter fierar din Treiez n-avea de lucru și se plimba pe drum. Auzind cum pârâie ușile, a intrat în casa omului. Păi, vă trebuie un spărgător din nuci? Asta-i, a zis tatăl lui Guguță bucuros. Mi se învârta mie ceva în cap, dar mata i-ai spus pe nume. Și-a făcut meșterul fierar un spărgător de nuci. Dar în anul acela, când s-a călătorit vara, pe Guguță a prins aldurea din senin un picior. Spărgătorul de nuci tăcea chitic în ladă și se gândea și el. Ei, ce-i oare cu piciorul băiatului, ei? Și să depănăm mai departe. Cântarul. Când a fost Guguță în oraș, a văzut pe la colțuri de străzi cântare.
lângă fiecare cântar și dea câte un moș îmbrăcat în halat alb și cântărea oamenii. A doua zi, cum au plecat tata și mama la lucru, Guguță a tărât cu surioara cântarul la poartă. În loc de halat, a îmbrăcat o cămașă albă și i-a dat drumul peste pantaloni. Nu le ajungeau însă greutățile și surioara și-a descălțat pantofiorii, ba mai scos și un cuib de cartofi. Apoi Guguță a scris pe o foaie cifra 10, a desenat alături un ban și a aprins foaia de cântar. Totul era aproape așa ca la oraș, numai că nu venea nimeni să se cântărească. Oamenii își căutau de drum care încotro. Guguță a schimbat cifra 10 în 5. Un om a întors capul spre cântar, parcă să spună ceva, dar s-a răzgândit și a plecat mai departe. Guguță a scris pe foaia aceea: cântăresc fără plată. Nu venea însă nimeni. Atunci surioara lui a dus o poală de mere și una de pere pentru cei care se vor cântări. Mere la bărbați, pere la femei. Doar oamenii rămâneau neînduplecați. Au venit numai copiii de pe uliță și au adus căciulile, le-au cântărit și au mâncat toate merele și perele. De la amiază trecea cu căruța pe drumul de lângă poartă un prieten de-a lui Guguț. A oprit să vadă ce se mai aude. Aflând necazul lui Guguț, i-a zis: las că te învăț eu ce să faci. Punem cântarul în căruță și te repăd în câmp la arie. Acolo sunt oameni câtă frunză și câtă iarbă. La arie au dat cântarul jos. Oameni erau mulți, nu-i vorbă, și prietenul lui, căruțașul, a pus cuvânt pentru Guguță, dar sătenii își vedeau de lucru și băiatul stătea ca și la poartă, singur cuc lângă cântar. A găsit la arie și greutăți adevărate, dar degeaba. Abia spre seară, când era gata să-și pună cămașa în pantalon și să o întindă spre casă, lăsând cântarul în plata cucului pe vârful dealului, se desprinde dintre oameni unul, Ion Cumpână, cu fața înrourată de sudoare și zice: ei, hai, cântărește-mă pe mine, mai băiete! Și s-a urcat omul pe cântar. Lui Guguții s-a aprins două luminițe în ochi de bucurie. Pune băiatul greutățile una peste alta, scoate creionul de după urechi și socoate îndată câte kilograme are nenea Ion Cumpână. Atât ai, nene, îi zici Guguț. Ei, ba nu, zâmbește în mustață Ion Cumpână. Guguță scoate alt creion, unul chimic, și numără cu el kilogramele, dar îi iese tot atât. Așa e, nene, așa e. Nu-i dreapt socoteala ta, mai băiete. Cântărește și sacul ăsta cu grâu. Și unde umflă gospodarul sacul și îl pune pe cântar. Guguță adaugă și kilogramele sacului. Atât ai, nene Ioane. Ba nu, nu, mai băiete, cântărește și evraful cela de grâu. Guguță a pus cântarul să joace până s-a lăsat amurgul de-a binele. Noroc că s-a prins o lampă electrică deasupra capului. Scria cu un creion și cu altul, când a terminat omul, îi zici: bravo, bravo, dar să cântărești și vraful de colo. Și îi arată un vraf de grâu de 7 ori mai mare. Guguță n-a zis nu. Ion Cumpână i-a dat un cântar mai mare și doi oameni să-l ajute. Surioarea lui îi ducea la arie mâncare, creioane și în fiecare zi câte un caiet nou de aritmetică. Un om stătea lângă Guguță și ascuțea toată vremea creioanele. Când a terminat cu greul, Ion Cumpână, îngrețind fruntea, a zis că nici acum socoteala nu e dreaptă. Și-a oprins, a mutat cântarul la floarea soarelui. Apoi, la purum, pe urmă, au coborât în sat la cramă scântărească și strugurii. În miezul toamnei,
Guguță și-a pus într-un geamantan caietele de aritmetică și s-a dus la cel mai bătrân învățător din trei iezi. Învățătorul i-a dat pe trei zile toată clasa a treia. Au tot socotit cei dintre a treia kilogramele lui Ion cumpână până a ieșit o cifră că nu încăpea în căciula lui Guguț. Băiatul le-a spus că le-ar mai da el de socotit, dar n-a putut să cântărească și grâul sămănat în arătură, strugurii pe care i-au mâncat copiii, boabele ciugulite de păsări și câte, câte altele. Apoi l-a căutat pe Ion cumpănă. Ma ta, neni Ioane, și-a ridicat Guguțul ochii din caiet, cântărești 1000 de tone. Ei, așa mai merge, și-a netezit omul în stața și l-a bătut pe umăr. Bravo, bravo, Guguțe, nu-n zadar îți crești căciula, o să iasă din tine un bun elev. Bună și asta, dar vine alta și mai bună. Ispravă, Guguța. S-a adunat toată ulița să-l petreacă pe Guguță la școală. Surioara îl ajută să ducă florile, în urmă venea tata cu banca lui Guguță în mașină. Directorul bucuros a ieșit în poarta școlii și a dat mâna cu Guguță. Banca au primit-o în clasa a doua. Lui Guguță însă i-au dat una nouă în clasa a întâi și l-au pus alături de o fetiță. Cum te cheamă? Întreabă Guguță în timpul gorii. Fata a așteptat până a sunat clopoțelul și i-a răspuns, țuguindu-și buzele. Mă cheamă Guguța. Da? Ești tot din satul Treies? Dar păi de unde? La lecția a doua le-au dat să facă niște puncte. Copila acoperea foaia cu mâna, nu cumva Guguță să copieze punctele ei, dar el, habar de grijă, o desena în caiet pe fetița aceea. În fiecare zi, învățătoarea făcea câte o literă pe tablă și copiii o mutau cu penițele în caiet. Cum învăța o literă nouă, fetița scotea din bancă un zămos. Guguță, îl ruga ea, ia vezi cum miroase, e copt? Da, de mâncat, îl mânca singură. Dacă era prea mare și nu-l putea isprăvi, îi sărea Guguț în ajutor, că îi plăcea și fata și zămosul. În recreația mare, copila deschidea fereastra și învăța păsările a citi. Aici le spunea, eu am scris cip, vedeți? Ia citiți cu ciocurile voastre, așa? Dar aici ce e scris, a? Ce e scris? Cip, cirip. Încă o dată, bravo! Acum toate împreună. Cip, cirip, cip, cirip, cip, cirip, cirip. Băiețelul nu-și punea mintea cu vrăbile. Banca lui era în clasa a doua. Guguța locuia pe altă uliță. Acasă trecea litera nouă în caietul cel curat și dimineața geanta ei se făcea mai grea cu o literă. Ca să o poată duce, mama îi punea de-a liguri în geantă. Numai că banca lor era la fereastră și bătea soarele în ochi. Când se scula Guguță în picioare să răspundă la lecție, Guguța o ducea în părătirești. De ridicat, el se ridica des și fetița, în recreații, îi dădea zâmos spunându-i: tu ești umbrela mea, trebuie să am grijă de tine. Guguță, mânios foc, mânca zâmosul ei, apoi tăcea cât tăcea și numai cel vedea că ridică iar mâna să răspundă. Și Guguța bine o mai ducea la umbră. Mai aveau de învățat ea acolo o litră, două, când copiii au prins cu un capăt de ureche că învățătoarea lor se mută în capitală. Au făcut ea așa niște ochi. Păi o iubeau ca pe litera A. Și îi aduceau în fiecare dimineață câte o floare, ori ce găseau pe drum. Guguță i-a dorit într-o zi o buburuză galbenă cu 21 de puncte.
Când le spunea că o să vină altă învățătoare, copiii o rugau: dumneavoastră sunteți mai frumoasă, rămâneți cu noi și o să vă tragem la iarnă cu săniuța. Îi plăcea ei învățătoare să se dea cu săniuța, dar o chema ministrul să învețe pe învățători. Nici directorul n-a putut opri. Așa că învățătoarea și-a luat rămas bun de la clasa întâi și a intrat în cancelare după pardesiu. Atunci, unde se scoală Guguța, ia geanta și paltonul și iese tăcută din clasă. Un băiețel a crăpat ușa și a văzut-o pe Guguța șezând de-a dreptul pe scări cu geanta lângă dânsa. Fetița și-a întins mâinile alături și a închis drumul. Unul câte unul au ieșit din clasă și s-au așezat pe scări lângă Guguța. Învățătoarea, când a dat să coboare scările, ieși din școală, dacă ai cum. O lacrimă, cât o virgulă de mică, i s-a cățărat pe gene. Ea și-a scos pardesiul și s-a întors în clasă. În seara aceea, învățătoarea i-a scris ministrului că rămâne în satul 3 iezi, ori dacă nu, vine în capitală cu 30 de copii. Dimineața au ales-o pe Guguța șefa clasei și Guguță nu se mai lăuda că are o bancă în clasa a doua. Uite așa. Ei, dar cu mătorătorii o știți? Nu? Atunci ascultați. De bucurie că l-au primit în clasa întâi, Guguță a măturat drumul de acasă până la școală cântând: mă duc, mă duc la școală, portiță tu rămâi, căciula o să umble și ea în clasă întâi. Papucii vor la școală, că nu sunt mitii tăi. Papucii mei, papucii, vor fi școlari și ei. Un băiețel de pe uliță, auzindu-l, a ieșit și el cu mătura. Și papucii lui erau în clasa întâi. Când colo, au prins a da măture din coadă și pe alte ulițe. Către seară nu mai ajungeau drumurile în satul treieze. Ăștia din clasa întâi ne șterg nasul, au sărit cei din clasa a doua. Și nu s-au trezit odată cu luceafărul de dimineață, hai? De, să arate că și ei sunt feciori de gospodari. Își lua băiatul bucata de drum de lângă casa lui, o iscălea și pe altul nu lăsa aici cu mătura. Celor din clasa a treia le-a rămas ea acolo niște ulicioare. Dar au pus mâna pe o bucată bună de drum lângă spital și pe lângă casele unde trăiau papucii repetenți, cărora numai a mătura nu le era. Da mamele, da tații, se tot ițeau peste garci văzând ce și cum le creștea inima. Las că-și băieții îi luau în seama. Ba pe o portiță, ba pe alta, puneau câte un afiș: nene, nene, drege gardul! Nene, leagă câinele! Tante, dă fântâna cu var! Câte un gospodar mai bodogănea de unul singur, slobozindu-și pici colo năduful. Oul învață găina, mormăia el, să laud unul și altul, dar până la urmă totuși lega câinele, ori-și drăgea gardul. Asta e încurajat pe copii, cei mari îi asculte. Să treci acum prin sat era de-a mai mare dragul. Oamenii din treiezi nici nu voiau să-și aducă aminte cum o duceau cu drumurile înainte de a începe să umble Guguț la școală. De atunci au luat seama și au mutat și iar marocul la marginea satului. Acum cei încălțați umblau cu pierea de ghet în buzunar, cei desculți când se intre în sat își spălau picioarele în răut. Ei, dar iarna cine făcea cărări? Băieții din trei iezi și tot ei puneau pe aici, pe colo și câte un om de zăpadă, să nu se teamă fetele pe amurgite. Când a venit primăvara, nu le venea a crede,
aproape că nu aveau ce mătura. Oamenii nu mai aruncau temiri ce în drum. Doar dacă se abătea pe acolo un vânt mare ori o ploaie cu grindină. S-a zvonit prin sat că o să le dea chiar medalii. Da, un pofticios și-a pregătit un sac pentru bomboane. Și iată, mai marii satului s-au adunat la sfat lângă casa lui Guguț. Întâi au măsurat cât au măturat cei care au stat cu mâinile în sen. Un drum mai scurt decât coada măturii. Pe urmă au legat una de alta ulițele, ulicioarele și cărările pe unde au alergat măturoaiele celorlalți și a ieșit un drum lung, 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 până la părți. Când l-au înmulțit cu zilele anului, drumul acela s-a întins. Dacă s-a făcut drumul lung, trebuie de călătorit pe el, a zis un bătrân dintre ei. Și atunci le-a dat voie să-și aleagă un autocar cu toate roțele, baș cu șofer. Cât ai zici, Cucu, băieții au umplut autocarul. Guguță s-a așezat lângă șofer și voioși au apucat-o spre Marea Neagră. Iar de acolo, tocmai la Munții Carpați, până unde s-a întins drumul măturat de ei. Curioasă și interesantă istorie. Dar să continuăm firul. Poștașul. Am îmbătrânit poștașul din Treiezi și oamenii au început a primi scrisori mai rar. Când trecea poștașul pe drum și nu bătea pe la porți, sătenii se uitau unul la altul și oftau. Dacă va îmbătrâni poștașul de tot, să știți că am pățit. Cei care nu ținuseră scrisoare în mână de cine știe câtă vreme, s-au adunat lângă poștă să vadă ce-i de făcut. Hai? Păi, dacă poștașul îmblă pe jos, a zis unul. S-au dus apoi cu toții la primar și a doua zi poștașul a căpătat un cal. Omul a prins puteri și până seara au și venit două scrisori în sat. Lască, nu-i chiar bătrân poștașul, s-au înviorat unii. Cele două plicuri umblau din casă în casă, aici se stingea lumina, acolo se aprindea. Într-o noapte, tot satul a citit scrisorile. Copiii își cereau voie a doua zi să le povestească la lecții și scriau propoziții din scrisori pe tablă. Oamenii ciocneau paharele, iar calul poștașului cinstea și el, mânca numai fân și ovăz. Veselia a ținut o săptămână, pe urmă scrisorile au încetat, a sosit și calul a rămas fără ovăz. Se vede că așa a fost fi, ziceau oamenii abătuți. Am bătrânit poștașul nostru. Dar cu ce-i vinovat calul? Se întrebau copiii din Treiezi. Poștașul umbla amărât. Nu știa omul cum să iasă din încurcătură cu bătrânețele sale. Colac peste pupăză. L-a întâlnit într-o zi primarul și i-a spus că dacă nu o să vină scrisori în sat, o să rămână fără cal. A auzit și Guguță de păsul omului și a prins să căuta capăt de vorbă cu poștașul. Ba îi adăpă calul, ba îl ducea seara la grajd. Dintr-o vorbă din alta a aflat ce îl interesa, ca apoi să nu-l vadă poștașul vreo două zile. Guguță a cumpărat harta țării și însemna în taină unde au plecat oamenii din sat. Când era vorba de un bărbat, făcea un pui de căciulă. Când era vorba de o femeie, o floricică. Casele care așteptau scrisori le-a făcut cu ușa deschisă. A început-o cu celălalt capăt de sat. O casă de aici avea un student la Chișinău. Guguță s-a dus o vadă. Casa era troienită, din hojeagă așa un firicel de fum, iar câinile se acioase pe prispă zgribulit. În seara aceea, Guguță
a scris nu știu ce până târziu. Dimineața s-a dus la poștă cu pas întins. Poștașul și-a adus aminte că pe când era mic, grozav îi mai plăcea ștampila și i-a dat-o acum lui Guguță ca să pună pe plicuri. La prânz, mama studentului a primit o scrisoare cu ștampilă. E de la Gheorghe, s-a bucurat femeia și a alergat să i-o citească unei vecine. Dragă mamă, îți scriu cu litere mari ca să nu te doare ochii. Eu sunt sănătos și la noi a venit iarna. Casele de pe aici au multe etaje, dar sunt fără de hogeac. Este un hogeac mare, mare, prin care iese fumul din toate casele. Și ce dau oameni pe străzi, dar nu-și dau bună ziua ca la noi în sat. Ce mai faci, mamă? Tare mi-e dor de tine și de câinele nostru mi-e dor. Vezi să-i așterni niște pai în căsuță să nu înghețe. Te sărut, Gheorghe. Nu peste multă vreme, toată ulița a aflat că și la Chișinău e iarnă, ninge și Gheorghe e sănătos. Mama i-a răspuns îndată, iar Gheorghe, uimit, i-a trimis 3 scrisori într-o săptămână. Dar Guguță își făcea acum treabă pe lângă altă casă. Omul de aici era plecat în armată. Alinie, rea, drept, înainte, marș! Își comanda sie însuși băiețelul și mergea cu pas militaresc pe lângă poarta femeii. Poate i-o veni vreun gând, o stășesc. Un, doi, un, doi, un, doi! Ascultă comanda la mine, stânga împrejur, ha, un, doi, un, doi! Nu știa însă un lucru. Ce fel de armă are omul? Ca să nu spună vreun secret militar și să intre cumva în bucluc. S-a gândit Guguță, s-a tot gândit și a făcut un porumbel în loc de scrisoare. L-a pus în plic și femeia l-a primit a doua zi. Mare bucurie a intrat în casa ei. Umbla voioasă cu porumbelul de la sos prin sat. El a dat până și lui Guguță să-l țină un pic în mână. Pe urmă l-a pus în fereastra de la drum și ieșea să-l privească de afară. Ei, așa porumbel n-a mai avut satul, spuneau bătrânii. Femeia, cum să-și arate dorul? A desenat o floare de nu mă uita și fuga la poște. Militarul i-a răspuns, cum să nu, dar alt porumbel nu i-a mai trimis. De când a început Guguță să-l ajute pe poștaș, l-a pus ștampila. Pe hartă rămâneau tot mai puține case cu ușa deschisă. Oamenii își scoteau căciula încă de departe când îl vedeau pe bătrânul poștaș, iar calul lui mânca numai oves. Uite așa. Și ca să nu uit, cum a crescut Guguță într-o noapte? Tatăl lui Guguță a primit camionul chiar în ziua când a trecut băiețelul în clasa a doua. Guguță o rupi la fugă spre casă să-i ducă mamei noutatea. Iar tata, cum venea, așa venea din alt capăt de sat cu mașina și claxona și le făcea oamenilor semn cu mâna să se dea la o parte. Lumea dintr-o jumătate de sat credea că Guguță aleargă acasă să vadă ce culoare are mașina tatei. Iar oamenii din cealaltă jumătate de sat credeau că tata vine cu camionul să-l felicite pe Guguță, că nu mai e mic, a trecut astăzi în clasa a doua. Aleargă Guguță cât aleargă. Și cum drumul cotea pe lângă casa nanei Caterina, iată, aude o voce din curte. Ei, tu ești Guguță? Eu, că altul cine? Când a aflat nana în ce clasă a trecut Guguță, l-a poftit în casă și i-a umplut buzunarele cu prăjituri. Dacă vede băiatul una ca asta, își face pe loc socoteală să mai treacă pe la câteva rude în drum spre casă. Rudele parcă s-au sfătuit. Unul îl pune în capul mesii, altul îi strecoară nuci în sân, iar nana mărioara i-a spus că odată în viață trece omul în clasa a doua și i-a dăruit o cloșcă cu 2 pui. Guguță a încurcat-o. Puii i-a băgat în ghiozdan, dar cloșca
He? Noroc că i-a ieșit tata înainte cu camionul. Când a văzut-o și pe asta, Guguța a rămas cu gura căscată. Bun, bucuros că are mașină, tata a scos capul din cabină, dar a uitat să-l felicite pe Guguț. Ah, ți-au dat camionul de atâta că am trecut eu în clasa a doua. Se luminează Guguță și aleargă la cabină cu cloșca sub soară. Tata, unde îl îmbrățișează de grab cu cloș, cu tot, și dă spornească mașina. Cloșca, hai să cloncănească și să cotcotălăcească, încât oamenii credeau că așa claxonează camionul tatei și se dădeau deoparte în leturi. Era zi de iar maroc în satul Treiezi. Pe ulița mare voiau oamenii încoace și încolo, care aveau o gâscă subțioară, care un curcan, care mâna un porc cu nuielușa, iar un flăcău rostogolea un butoi. Și mai cărau oamenii coșuri cu ouă și roți de caș proaspăt, cireșe văratice și câte și mai câte. Și erau toți veseli, luminoși și făceau cu mâna lui Guguț. Mare petrecere o să mai fie în satul nostru de seară, se bucura băiețelul. Și oare cum de aflat atâta lume că eu am trecut astăzi în clasa a doua? Guguță îi arată tatei niște oameni care lucrau pe malul Reutului. Vezi? Vezi? Dacă am trecut în clasa a doua, ei fac un pod peste Reut, eh? Pip, răspundea bucuros camionul în locul tatei, care stătea țanțoș la volan. Clonc, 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 clonc. Se fudulea și cloșca. Pe cel mai înalt copac de pe uliță futurau două stegulețe, iar între ele pălăria lui Guguță. Tata a tras camionul în curte. Ferestrele erau deschise vraiești. Și ușa de la casă era deschisă, și cea de la bucătărie era deschisă, și cea de la beci deschisă. Gardurile de jur împrejur erau îmbrăcate cu încovoare. Pe funie stăteau înșirate toate cămășuicele lui Guguță din clasa întâi. Și mama le-a ieșit înainte cu trei buchete de liliac. Unul i l-a pus lui Guguță în braț, altul i l-a dat tatei, iar pe al treilea l-a agățat la fereastra camionului. Apoi a strâns capul lui Guguță la piept, glasul i s-a topit și în ochi i-a încolțit o lacrimă. Puiu, mami, puiu, mami, pui, ca mâine, ca mâine te duci la armată. Și cu cine rămân eu în bătătura casei? Guguță era în al nouălea cer. Iată, dacă ai o clasă, satul îți dă camion. Tata e șoferul tău, iar mama e gata să te petreacă la armată. Ești acasă, Guguță? Deschide portița cu o caldare goală în mână, gafia lui Toader Putină, care o l-a văzut ieri. Ia, ia, ia ce mare te-ai mai făcut astă noapte, mai, mai, mai. Am venit să te pup în frunte și pune căldarea lângă Guguță. Guguță pricepe unde bate vecina. Ia căldarea, dă fugă la fântână și i-o aduce acasă plină. Apoi, până se întoarce stăpâna, îi umple cu apă Putina, oalele, străchinile, toarnă apă în troacă, în covată, mai umple și un butoi, să aibă tușa gafia apă până la bătrâneți. A doua zi dizi dimineață, un bătrân își leagă vaca la poarta lui Guguță și intră în curte. Guguță ștergea farurile camionului. Avea de gând să se duc cu tata la bălț. Tu ești acela, unde zice bătrânul. De-asară buiește uliță că ai trecut în clasa a doua. Cum am ieșit cu vaca din ogradă, zic, ia să-l văd la ochi. Ieri era atâtica,
Azi iată că mi-ajungi la umăr. Și omul se așeze pe prismă. Guguță n-are încotro, îi duce vaca la cireadă. Aaa, Guguță! Își scoate pălăria văcarul. Am auzit, cum să nu? Și strânge mâna. Las că nici Guguță nu-i cu obraz de scoarță. Îi dă drumul văcarului acasă și rămâne el cu cireada în ziua aceea. La prânz, tata i-a adus mâncare cu camionul, iar pe la chindii vine poștașul cu bicicleta și întinde o scrisoare de la mama. Seara, Guguț s-a întors în sat cu geanta poștașului la șolt și vacile intrau în curțile oamenilor din trăiezi cu telegrame, ziare și scrisori agățate de coarne. Așa au aflat toate casele din sat că Guguț a trecut astă noapte în clasa a doua. Apoi, când au terminat podul cel nou peste Răut, vestea s-a dus de grabă și în Pelenia, și în Sofia, și în Singureni, în toate satele de pe prejur. Ba zic unii și la bălți au sărbătorit. V-a plăcut frumoase isprăvele astea a lui Guguță. Oi, Doamne, Doamne! Dar mai sunt, așa că ascultați povești cu bunicul Dumitru.